Salut la toți! Astăzi am să vă prezint un motor Storm de 6 cai în 4 timpi, greutatea 30 de kg, poate fi alimentat și din sursă externă, rezervor plus pompiță, siguranță, pornit-oprit, buton, șoc, pornire manuală, rezervor încorporat, timon reglabil, pliabil, plus trim. Accelerația o putem bloca în poziția în care dorim noi. Este un motor destinat tuturor categoriilor de bărci pneumatice. Se găsește și nu numai bărci pneumatice, se găsește în două variante, cizmă lungă, cizmă scurtă, un motor cu răcire pe apă, evacuarea în apă, un singur piston, ulei în baia de ulei, așa, benzină curat, pompiță de amorsare, cutie de viteze înainte, neutru și marșarier, un motor relativ simplu ca și construcție.